Bun venit pe canalul Tarot Lovers. Care este misterul, intuiția și magia care împlinește acest destin pentru luna decembrie, pentru ascendent, luna, soare în Berbec? Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi, este un ajutor extraordinar de mare. Să vedem acum ce avem aici pentru voi și simt că se deschid cărțile. Deci avem un 4 de bâte. Să vedem acest 4 de bâte ce vrea să ne spună. Simt că pentru unii dintre voi poate fi posibil, poate vă gândiți să vă cumpărați o casă luna aceasta sau poate te extinzi în ceva în care tu lucrezi acum, pentru unii dintre voi. A doua carte, deci pentru fiecare săptămână veți avea o carte. A doua săptămână aveți carul. Carul este semnul racului și posibil pentru unii dintre voi să faceți niște investiții în casă. 10 de monede, a treia săptămână, extraordinar, poate chiar primiți ceva sau poate este ceva legat de familie. Și 9 de cupe, cel puțin o dorință ți se împlinește. Să vedem care este de fapt acțiunea acestora și ce aveți aici. Aici aveți nebunul. Simt că sunt noi începuturi, ceva la care vrei să mergi înainte sau poate unii dintre voi poate fi chiar un nou job dacă eventual nu ai un loc de muncă sau dacă trebuie neapărat să călătorești undeva, pentru că acest 4 de bâte vom clarifica, dar ține de obicei și de călătorii, succes în exterior. Deci, dacă pentru unii dintre voi sunteți în afara țării, să știți că puteți solicita cetățenia străină și cu siguranță va fi un mare succes și va fi ceva benefic, pentru că este o includere în ceva în care este total diferit de cultura pe care o ai tu, cu carul. Deci, să vedem acum cu nebunul, bineînțeles, vedeți aici este steaua. Pentru unii se aplică, poate este într-adevăr ceva din exterior. Diavolul, pajul de bâte. Acum este momentul să acționezi, chiar dacă este ceva la care te-ai gândit că poate nu vei spune nimănui, dar acest secret să știi că te va ajuta. Și este o muncă asiduă. Să vedem aici ce avem pentru voi, ce ne poate spune. În prima săptămână, turnul și asul de săbii. Este o abordare practică care cu siguranță aduce o răsturnare de situație, dar spre binele vostru. Pentru că aici este un adevăr și este de partea voastră. Sau, posibil pentru unii dintre voi, să fi investit în ceva în care v-ați gândit că poate nu vor veni acele profituri și acum este momentul. Cea de-a doua săptămână, carul, 4 de săbii și soarele, wow! Ok, 4 de săbii, o îmbolnăvire, poate o răceală, aici ține chiar și de plămâni, pentru că e perioada respectivă și e racul, apă, deci o bronșită, astm, deci fiți foarte atenți aici, pentru că soarele aduce de fapt imunitatea corpului, deci sănătatea, iar pentru unii dintre voi, posibil în același timp, ochii sunt legați de energia soarelui, deci poate aveți niște iritații la ochi. Veți vedea, lăsați un comentariu, chiar doresc să văd comentariile voastre, dacă eventual este poate
acest moment sau pe perioada lui decembrie. 10 de monede, 8 de cupe, 2 de cupe. Pleci din ceva toxic pentru a avea ceva mai bun. Posibil pentru unii dintre voi să fie chiar un parteneriat de afaceri. Dar dacă eventual aveți de-a face cu ceva competitiv, să știți că iarăși aveți succes, iar optul ăsta de cupe este ceva la care trebuia de foarte mult timp să schimbi. Pentru că deja ai văzut că o activitate, o anumită activitate, diferă de la persoană la altă și în ce domeniu îl faceți, poate se diminua și atunci încerci să faci lucrurile în așa fel încât să găsești poate un antreprenor sau poate cineva cu care să poți să faci o afacere, dar cu siguranță, dacă eventual este legat aici de o casă, fiți foarte atenți la investițiile mari, 10 de monede, pentru că aici e ceva la care îți cere precauție. Optul acesta de cupe îți cere precauție. Dar cu siguranță în același timp, viața ta cu partenerul, relația ta se va consolida pentru că doiul acesta de cupe este o armonie care te ajută să ieși din ceva toxic. 9 de cupe, pajul de monede și eremitul. Trebuie să cauți ceva. Aici poate fi un nou job. Dar e ceva neașteptat aici, pentru că pentru unii dintre voi posibil să aibă legătură cu străinătatea, dar pentru unii dintre voi posibil doar să fie o nouă afacere. Și aici am senzația că dobândiți un control la ceva la care vă crește reputația, munca voastră pe care o faceți este cu mai puțin efort, dar cu mai mulți bani, pentru că aveți și soarele. Eremitul îți spune încă o dată, găsești ceea ce vrei dacă tu vei căuta în același moment, iar aici, uitați-vă, aveți din nou 10 de monede. Deci, eu văd acest lucru ca pe ceva la care, și este un nou job din nou. Ceva care vine pe neașteptate. Deci, din nou, vi se arată că vine pe neașteptate optul de bâte și e posibil să fie peste hotare. Ceva se schimbă pe neașteptate. Plecați din ceva toxic iarăși. Poate la prima vedere vi se pare că este ceva banal, dar să știți că cei din jurul vostru vă vor inspira să schimbați ceva favorabil în viața voastră. Și posibil pentru unii dintre voi, cei care nu aveți un loc de muncă, să găsiți un loc de muncă. Dar din start îți spune să clarifici aici și neînțelegerile pe care le ai în relații. În plus, pajii sunt copiii. Dacă eventual aveți ceva de a face în legătură cu copiii, este bine să comunicați cu ei pentru a-i proteja. Deci, această perioadă este extrem de benefică, iar aici, să vedem ce avem aici pentru voi, care este de fapt sfatul vostru și ce se întâmplă pentru voi. Să vedem care este sfatul vostru, ce sfat vi se dă. Bineînțeles că de la o persoană la alta diferă, deci a picat asul de asul care este cam același pe care îl aveți aici, asul acesta de iarnă.
cu un tigru alb, ce vrea să spună, chiar dacă treci prin niște schimbări, să fii determinat. Este important să comunici clar și cu acuratețe și cu siguranță noi idei vor fi implementate. Și aceste idei ce-ți aduc? Îți aduce creativitate, optimism, ești foarte energetic, este timpul să mergi către visele tale, 9 de cupe, să faci ceva la care să te extinzi și să-ți extinzi orizontul și lasă creativitatea să zboare, deci să se dezvolte. Soarele! Extraordinar! Deci aveți de 2 ori soarele. Aici este un nou început. Vedeți, voi până și 2026 este anul soarelui și cred că vă promite mai mult decât oricând ceva extraordinar. Aici sunt niște idei frumoase și mulțumirea mulțumirea cu care primești ceva total nou în viața ta care să-ți aducă binecuvântări. Extraordinar de frumoasă etalarea. Vă rog să-mi lăsați mesaje, comentarii în comentariile de mai jos. Cum este pentru voi, cum va fi de fapt pentru voi decembrie și asta înseamnă că va trebui să așteptați cel puțin până la jumătatea lui decembrie, dar cu siguranță este ceva extraordinar și aveți de 2 ori soarele. Deci, nu așteptați ca totul pur și simplu să vină, puțină disciplină, ceva la care te implici mai mult, cu siguranță îți activezi de fapt ceea ce vrei tu să vină pentru tine. Nu uita că ești unic și că ceea ce îți trebuie cu adevărat este prin energia pe care tu o emani. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Numai bine, la revedere!